numesc Cristi Funda, sunt fermier în Cogelac, județul Constanța și iubesc tehnologia. Digitalizarea în fermă este tot mai importantă de la zi pentru că ne ușurează munca atât nouă cât și operatorilor. Poate aduce economii, costuri mai mici legate de consumul de combustibil, dar și de personal. Chiar dacă nu lipsesc din câmp în nicio zi, trebuie să recunoaștem că digitalizarea ne ajută să fim fermieri, chiar și de la birou sau din mers, din mașină, dacă vrem să verificăm aplicațiile folosite pe telefon. Lucrăm terenul în albia depresionară a Podișului Casimcea și suntem expuși secetei și vântului pe toată perioada anului agricol. La noi în Cogelac putem avea diferențe mari de umiditate la semănat dintr-o solă într-alta. Alegerea hibrizilor este influențată de o mulțime de factori și dacă un hibrid performează într-un an, aproape că nu avem nicio garanție că el va da randament în 3, 5, 6 ani. Eu, ca să aleg un hibrid, am nevoie de un sezon, chiar 2 de testare, ca să înțeleg dacă se adaptează specificului zonei noastre. În perioada semănatului, dacă avem o perioadă mai mare, trebuie să ne alegem cu grijă hibridul cu care începem semănatul și la fel și cu cel care vom termina semănatul. Foarte important este de ales și hibrizi de floare, mai ales cei cu rezistență în ziua de astăzi la orobanche. Zona noastră se pretează foarte bine pentru cultura de floare a soarelui, iar hibrizii noi sunt tot timpul testați la noi în fermă. De 2 luni de zile nu am mai avut nicio ploaie, n-a mai plouat deloc. Tocmai de aceea este tot mai dificil de ales un hibrid cu anumite caracteristici de rezistență cât mai mare la secetă. Dacă ar fi să existe o aplicație care să ne ajute să alegem un hibrid care să poată să depășească toate aceste greutăți din agricultură, aș îmbrățișa-o cu drag.